Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou episod. În acest episod vreau să vă arăt cum putem să pornim o locomotivă EA692 făcut de autorul Negru 13. O găsiți pe traymotion.com sau o veți avea în descrierea videoclipului. Bun. Pentru a intra în tren trebuie să apăsăm tasta 1 și ne vândă puțin mai în spate că suntem puși foarte în față. Bun. Pentru început vom trebui să pornim bateria. Bateria se pornește din partea aceasta stângă. Acum avem pe buton de genul nu așa. Putem să pornim bateria din B sau manual. Și am pornit bateria. Mergem în partea din stânga a mecanicului, partea ajutorului, și dăm drumul la compresorul auxiliar. Dăm doar o dată click sau apăsăm pe litera K pe litera K al tastaturii. Ok, vom vedea că compresorul auxiliar este conectat. Pornit, de fapt. Ok, noi acum va trebui să așteptăm până în 6 bari. Ne uităm pe cilindrul acesta al rezervorului principal și va trebui să așteptăm până undeva pe la 6 și bari. 6 și. Ok, până se va face, vom defrâna locomotiva de frânat de mână. Este necesar doar în singurul post de conducere în care conducem. Ok, până se va face în 6 bari, haideți să activăm postul de conducere prin această cheie. Selectăm mersul, eu îl voi selecta înainte. Activăm frâna cheie de 2, Knor 2, cheie de pe scurtarea. Apăsăm o singură dată pe cheie și o dăm pe tipul de înainte. Până se alimentează locomotiva cu aer, vom dezactiva DSV-ul, dispozitiv de siguranță și vigilență. Goarna se aude ceva de genul așa. Bun. Trebuie să așteptăm că este o locomotivă EA, nu este o locomotivă clasică. Mă rog, este o locomotivă EA, pardon. Nu este una EC, să putem porni imediat. Putem porni stația radio apăsând din tasta de sub Escape sau apăsând pe acest buton. Mă rog. Geamurile sunt rabatabile, adică sunt funcționale. Cât acesta, cât și cel de la ușă. Ușa se poate deschide. În postul din partea mecanicului, cât și din partea mecanicului de ajutor, avem câte o parasolară care sunt funcționale. Și vom avea și un parasolar în partea dreaptă al mecanicului. Frâna de locomotivă merge cu siguranță. Este remodelat în 2006. În spate avem un buton funcțional pentru deconectarea disjunctorului de urgență și acolo avem sala motorilor, dar nu poate fi accesată. Scaunele se pot muta. Cât cel mecanicului și al mecanicului de ajutor. Viteza maximă a unei locomotive de genul este de 120 la oră. Aici include cât și vagoanele, dacă sunt mai multe, trage mai greu. Aici avem, în partea aceasta avem o viteză impusă.
Și aici avem regimul de viteză. Pe prima parte o să avem regim de tracțiune fără frânare electrică și regim de tracțiune cu frânare electrică. Adică dacă mergem într-o pantă sau cu induși porniți, putem să frânăm cu frâna electrică. Eu o să o las fără frâna electrică. Vom vedea că linia cea neagră, acul negru, a ajuns până în 6 bari. Trebuie să așteptăm să treacă de cei 6 bari ca să ajungă linia cea neagră. Abia atunci vom putea ridica pantograful. Presupun că putem să deconectăm compresorul auxiliar și voi apăsa tasta K. Acum, pentru a urca pantograful la linia de înaltă tensiune, va trebui să apăsăm butonul acesta verde situat lângă butonul roșu sau din tasta P. Vom vedea că va face arc electric. Dăm drumul la compresor și conectăm de pe același buton, conectăm disjunctorul. Acum suntem gata de plecat. De plecare, pardon. Să schimb aici niște macaze. Ok, suntem gata de plecare. Să selectez și să... Eu vă las pe normal. Ok, suntem gata de plecare. Haideți să o luăm. Să plecăm. Dar nu pleacă? Nu vrea să plece, nu știu de ce. Haide, accelerează. Așa, accelerează. Nu vă accelerează la prima, ci vă accelerează la doua. Aveți grijă la semnalele de lumină, să nu treceți pe roșu, că abia după aia o să aveți puțin de probleme la locomotivă. Vom avea aici o zonă neutră. Nu știu exact.
Ok, deci am atins faza cea mai să ne atins o crește din nou și haideți să facem. Uite aici, avem să ne intrăm. Nu știu exact toate semnele de neutru, de ăsta. Așa, acum haideți să facem acolo. Da, viteza maximă cel puțin în bandă prinde ori 120 și uneori, haideți să vedem. Chiar dacă am oprit la semnal, aproape la semnal. Eu i-am dat că poți să treci, da? De ce am activat asta de induși? Mă rog. Haideți să deconectăm și locomotiva pentru a deconecta disjunctorul sau să deconectăm pantograf, să coborâm pantograf de la linia de înaltă tensiune, apăsăm pur și simplu O. Și vedem că s-a adus tensiunea, haideți să frânăm că o luăm în pantă. Vedem că aici suntem un pic în pantă. Ok, haideți să deconectăm și bateria. Vedem cum acolo negru se duce până în 0. Îl punem cheia de post de activare, îl punem, de fapt tragem ăsta, îl punem pe neutru. Îl închidem. Punem frâna de mână. Punem frâna pe neutru, blocat pe neutru. Scoatem frâna și asigurăm locomotiva să nu ia în pantă. Bă, dacă o ia în pantă, sunt șanse să nu mai... Bă, dacă rămâne așa, e mult și bine. E bine. Putem să conectăm bateria să se ducă în 0. De ce nu cobori? Trebuia să dezactivez întâi. O lăsăm întâi să coboare până. O lăsăm așa, încheiem. Așa și putem să închidem din nou bateria după ce facem. Ok, locomotiva nouă e în pantă, așa că am
asigura locomotiva, am remizat-o în mijlocul străzii. Mulțumesc pentru atenție, cu voi a fost Scooby și ne vedem în următorul episod.